Pierderile grele de echipamente rusești în jurul localității Avdiivka vor submina probabil capacitățile ofensive rusești pe termen lung. Purtător de cuvânt al grupului de forțe Tavris ucrainean, colonelul Oleksandr Stupun, a declarat pe data de 26 octombrie că forțele ruse au suferit 5.000 de pierderi soldați uciși și răniți și 400 de vehicule blindate pierdute în apropiere de Avdiivka și Marinka, la sud-vest de orașul Donetsk, începând cu 10 octombrie. Imaginile din satelit au confirmat că armata rusă a pierdut cel puțin 109 vehicule militare, în principal vehicule de luptă și tancuri blindate, în apropiere de Avdiivka între 10 și 20 octombrie. Un ofițer de rezervă ucrainean a declarat că forțele ruse par să folosească mai puține vehicule blindate în apropiere de Avdiivka, deși forțele ruse se pot regrupa pentru asalturi mecanizate mari, reînnoite, așa cum au făcut-o între atacurile mecanizate inițiale din 10 octombrie și o a doua serie de atacuri mecanizate mari din 19 și 20 octombrie. Comandamentul rus a direcționat forțe suplimentare pe frontul Avdiivka pentru a compensa pierderile grele și pentru a menține capacitatea armatei ruse de a susține efortul ofensiv în curs. Comandamentul rus se va lupta probabil să compenseze pierderile de echipamente rusești, în special în vehicule blindate. Ziua 611 a războiului din Ucraina. Pierderile și lipsa de echipamente rusești pe scară largă în primul an al invaziei la scară largă au restrâns puternic capacitatea Rusiei de a desfășura un război de manevră mecanizat eficient în timpul ofensivei armate ruse din iarna-primăvara lui 2023, contribuind la pierderi suplimentare în atacurile mecanizate dezordonate lângă Vuhledar, Donetsk în ianuarie și februarie 2023. Pierderile grele din jurul Vuhledar au împiedicat probabil comandamentul rus să efectueze atacuri mecanizate susținute în altă parte în Ucraina, mai târziu în ofensiva de iarna-primăvara lui 2023. Pierderile recente de echipamente rusești în jurul Avdiivka par a fi mult mai mari decât pierderile anterioare din jurul Vuhledar. Rămâne neclar dacă perspectiva unor pierderi suplimentare de echipamente grele va descuraja comandamentul rus să lanseze o altă serie de atacuri mari, mecanizate, lângă Avdiivka. Rusia a mobilizat treptat elemente ale bazei sale industriale de apărare pentru a aborda penuria de echipamente, dar nu a făcut acest lucru la o scară suficient mare pentru a compensa pierderile acumulate de echipamente rusești în Ucraina. Pierderile recente de echipamente rusești în jurul Avdiivka vor duce probabil la lipsuri și mai pronunțate de echipamente rusești și la obstacole pentru orice progres pe care armata rusă l-a făcut în abordarea capacităților degradate de război, de manevră mecanizată. Forțele ucrainene au avansat marginal pe malul de est-stânga al regiunii Herson și au continuat operațiunile ofensive lângă Bakhmut și în vestul regiunii Zaporojie. Imaginile geolocalizate publicate pe 25 octombrie arată că forțele ucrainene au avansat la nord de Pietstemne, la 15 km est de orașul Herson. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Bakhmut și Melitopol, în vestul regiunii Zaporojie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.